Bună, stelțelor! Astăzi ne vom juca Among Us. Ok, prima dată vom apăsa pe un server la nimereală, pentru că vrem și noi să intrăm la un server pentru a ne juca. Bine, am intrat. Eu vreau să mă fac în culoarea mov. Bine, acum că sunt în mov, vom începe meciul. Nu vreau să pic impostor. Ia să vedem. Ok, voi fi inocentă. Vom face doar o rundă ca să văd dacă vă place și haideți la acest video să strângem 20 de like-uri, să văd că vă place și că vreți să continuăm. Haideți să vedem pe cine să votăm, de ce la tema Emergency Meeting. Haideți să vedem de ce a dat Emergency Meeting Emma. Ok, spune că Orange. Să votăm pe Orange dacă asta spune. Hai să vedem dacă e corect. Trebuie să voteze și Orange ceva. Îl face pe roz mincinos. Dar eu chiar sunt inocent, ați văzut pe filmare. Adică nu pot minți, pentru că ați văzut. Wow, a avut dreptate roz. Deci degeaba a făcut-o pe roz mincinoasă, pentru că era adevărat. Și vom mai face o rundă, pentru că aceasta a fost prea scurtă. Și haideți să strângem la acest video 20 like-uri să văd dacă mai vreți. Să așteptăm să vedem cine va mai intra. Pare că s-a supărat foarte rău pe noi. Portocaliu, dar nu e nimic. Că oricum o să avem alt portocaliu sau alte culori, pentru că de ce nu? A plecat adminul jocului. Hai că ia câte task-uri avem? 3 task-uri, e puțin. Și e bine. Hai să vedem. Ok, aici e roșu. În sfârșit suntem destui să putem începe încă un joc. Dar vom mai face această rundă. Și atât. Ce drăguț e roșu îmbrăcat. Bine, hai să facem primul task. Știu că este un task mai plictisitor, dar trebuie făcut și el. Bine, primul task e aproape terminat. Dar acum chiar sunt inocentă. Nu mint oamenii pe chat, pentru că chiar am găsit inocent. Ok. Se pare că era deja roșu. Și sper că v-a plăcut. Pa, pa!